de ce nu mai supăr cu fetița asta? Ia să sun și o bună, că nu mai suport. Să dau și numărul ăsta de telefon. Așa. Alo! Alo, bună ziua! Bună ziua! Vă cum să ne găsesc că sunteți bună, da? Da. Am și un copil acasă, mai am puțin la mine foarte și vreau să veniți și voi la noi acasă puțin, că trebuie să plec undeva neapărat, mă grăbesc, adică m-am îmbrăcat și de astea și nu știu cu cine să-l las, că el nu prea are voie unde merg eu. Deci puteți veni? Cu siguranță voi veni. Care este numele copilului? Ce sex este? Este sex feminină, are numai 4 ani, sau, da, 5 ani are și o cheamă Maia. Ok. O să vin într-o jumătate de oră. Și vă plătesc o oră înseamnă 1.500.000. Ok, o să vin atunci într-un sfert de oră. La revedere! La revedere! Oare unde dracu mi-a dat casa? Are asta e? Hai să vedem dacă asta este. Bun, am ajuns la casa asta și hai să vedem dacă ea este. Hai să vedem. Ding dong! Da, hai! Cred că a venit. Uite-o! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Haideți, eu vă las, că eu trebuie să plec. Am și niște întâlniri. Și da, sper să vă descurcați. Bine. La revedere! La revedere! Unde e mă copilul ăsta mic? Bă, ce casă bogată! Este sus în camera lui. Ok, e mai frumos ca la mine acasă. Hai să mă duc la copilul ăsta să văd. Ce dracu se aude? Mamă, ce frumos au camerele astea. Ia să ne uităm pe balcon. Wow! Ce mare e balconul! În fine, hai să merg la copil. Uite baia, uite baia. Uite aici. Ce fac? Nu e asta. Ai de capul meu! Nu, Maia! Maia, dă-te jos! Maia, dă-te jos! Maia! Hai să-ți dau ceva de mâncare. Nu. Hai să... Eu sunt bona ta. Numele meu este Blonda. Este un nume de căcat. Mamă, ce urăsc copilul ăsta. Stai aici să-ți dau ceva de mâncare, copil prost. Hai să-ți fac o mâncare de bebeluș. Ce fă? Nimic. Bine, din moment când am nimic, fac aici. Baby food. Scuzați-mă. Dai microondele în casa asta, că nu știu nimic. Uite pe acolo, că o să vezi. În casă de bogați mai au și ăștia. Mănânc și eu ceva de pe aici. E ceva? Ia să văd. Uite, aici niște semințe. De sardine. Iau și eu.
Gata. No, ia. Nu te dispolv asta. Fă, mai e! De dispolvăm asta. Ce faci, Maia? Te-am găsit. Nerușinată. Du-ți la mine să dau de mâncare. Nu vine. Pune-te acolo, copilule. Na și mănâncă. Mănâncă. Eu! Aștept că nu-ți place așa ceva. Mâncarea pe jos. Cum se poate așa ceva? Hai să-ți dau niște sardine, că sunt bune. Stai acolo că-ți dau ceva bun, rău. Uite geanta, mă. Vreau să mă dau cu broșca. Uite, am ceva pentru tine. Ce faci, mă, acolo? Ce faci, mă, acolo? Doamne, ce frumoasă ești! Ce urâtă ești! Venisem să-ți aduc o înghețată. Venisem să-ți aduc și o înghețată să mănânci. Mama, chiar foarte frumos. Da, foarte. Bine, hai. O să-mi țin geanta la mine să fie în siguranță. Stai aici. Așa. Vine imediat, mă duc la toaletă. Unde dracu au ăștia toaleta? Ia oare aici? Nu se sub... nu. Ce bine e să mă elibere. Ce faci? Ce faci, mă? Maia! Te trag o foame simțită! Nu-mi permit să calci în casa mea! Afară cu tine! Maia! Dacă nu te să mă cheamă! Sper să scap de ea, sper să scap de ea, nu mai suport. Așa, să te neci. Mai ajutor! Fă ce are, mă, copilul ăsta. Fă! M-am blocat. Ce nu mai să iau? Chiar dacă o urăsc, tot trebuie să o salvez, că nu mă tot eu, dracu, măsa. Du dracu și pe măsa, că așa e proastă. Mă duc să mă aranjez dracu la baie, că nu mai pot. Ce bune sunt sardinele alea din frigider, cred că o să-mi iau și o pungă. La baie. Se duce la baie, făi. Unde-i făi? E băiat în casa, nu știu unde e. Așa. Bună? Bună. Ce asta? Nu, lasă jos, lasă jos. Lasă-mă în pace. Uite ce mi-ai făcut la păr. Pentru asta
Chiar eu zic. Aha, eu plec. Te încui și acolo. Nerucinat-o, puțit-o. Nu mai vrea să te mai văd în casa mea. Iau eu telefonul din geantă să sun la poliție. Alo, poliția. I-am lăsat și pe mami. Poliția nu mai face ziua de azi. Ia, am eu în geantă ceva care poate pot să sparg ușa. Am buta asta. Am spart-o. Poți să vii puțin la mine acasă, că asta mă bate. Ia-mă pe masă, ia să mă urc. Vrei să vii? Bine, te aștept. Te rog frumos să vii cât mai repede, că asta vrea să scape. Am Bine, scăpat. te aștept. Te pupac. Am scăpat deja. O să vadă. Au! Au! Au, știi că le-am închipat-o pe mami. Nu mai cum să scap. Cred că mă vând și... Ești blonda, nu? Ești bună. Da, dar cine dracu vrei să fiu? Și de ce arăți în halul ăsta? Pentru că fetița ta malefică cu mașina de tuns m-a tăiat pe față și mi-a tuns părul. Ia, veniți puțin în casă să mai discutăm puțin. Ia, să văd și eu pe aia mică unde este. Măi, tu vezi ce-ai făcut la față? Da, mami, vezi ce mi-a făcut la față? Mama, chiar tu nu-i. Nu e adevărat, am umblat geanta mea care era pe aici și după am început să mă... Ce responsabilă ești tu pentru copilul meu? Eu ți-am zis să ai grijă de el. Ce te-a mai făcut mami atâta? Și m-a necat, iar ea mă lăsa acolo. Pentru ziua de azi nu plătești nu vezi de la mine niciun ban. Acum te rog frumos să marși din casa mea. Bine, să zic că sunteți o familie de handicapați. Gata, vin una. Acum ești cu mine, dar nu o să te mai las cu handicapata aia. Mă piși pe ea.